pentru prestația de până acum și am convingerea că, așa cum antevorbitorii mei semnalau deja, această ediție va fi una de foarte bună ținută. Vreau, înainte de a vorbi asupra tezei Astra, vreau să fac referire la faptul că prezența în standul Opel a unui vehicul din cele prezentate de casa mamă la Frankfurt cu doar puține zile în urmă, reprezintă răspunsul mărcii pentru semnalele pieței locale. O industrie cu creștere, cu premise optimiste de viitor scurt și mediu, ne determină să răspundem cu tipul acesta de abordare. O abordare care cuprinde inclusiv efortul de a aduce unul din vehiculele expuse la Frankfurt, la București, cu toate că Frankfurt și-a închis porțile abia cu puține zile în urmă, respectiv duminică. Și spunând asta, mă voi întoarce la Astra, deși este un subiect extrem de ofertant. Mă voi strădui să rămân cu discursul la nivel generalist. Voi spune că Astra este, fără doar și poate, modelul care amprentează cel mai pregnant ADN-ul lui Opel. Voi spune că Astra, cu 24 de milioane de unități vândute, reprezintă și a reprezentat întotdeauna în istoria modernă a automobilului un jucător important în clasa compactă. Bună oară, din 1991, o socoteală ne-ar pune în postura de a spune că Astra este al doilea cel mai bine vândut model din Europa. Și spunând asta, este evident că Astra este placa turnantă a politicii comerciale a casei Opel, suprapunând importanța pe care Astra o are pentru marcă cu interesul pe care îl manifestăm pentru expunerea acestui model către publicul din România. Avem o rezultată directă, prezența noastră la această ediție a Salonului Auto București și accesorii, în pofida faptului că acest model nu se găsește încă în showroom-urile partenerilor Opel din România și în pofida faptului că s-a consumat de foarte puțină vreme lansarea mondială a modelului. Despre model în sine, voi spune doar că este un proiect eminamente nou, lucru care se regăsește la nivel de evidență, pe de o parte în tema de design, care împrumută tușe din proiectul Monza, pe de altă parte în zona de habitabilitate, spațiul interior a fost sensibil îmbunătățit, în zona de masă proprie, acolo unde vehiculul este cu 200 de kg mai ușor, în zona de viață la bord, dinamică și lista sigur ar putea continua. Voi trece succint în revistă și zestrea de propulsoare a acestui nou model. Ei bine, vorbim de numai puțin de 8 grupuri motopropulsor, unele cu aprindere prin scânteie și altele cu aprindere prin comprimare, cu cilindrei cuprinse între 1 și 1,6 litri și puteri de la 100 la 200 de cai. Voi încheia spunând că noul Astra este posibil să fie comandat la partenerii Opel și că așteptăm ca acesta să-și facă simțită prezența în toate show-uri-urile rețelei Opel la începutul lunii noiembrie. Acestea fiind spuse, vă mulțumesc pentru atenție, mulțumesc din nou organizatorilor și dau cuvântul anfitrionului. Noi vă mulțumim frumos, domnul Milea. Vreau să continuăm cu domnul director, șef departament poluare Registrul Auto Român, domnul Șerban Dobre. Bună ziua! În primul rând doresc să vă transmit salutul Registrului Auto Român tuturor participanților la acest eveniment și în al doilea rând aș vrea să-mi permiteți să citiți mesajul conducerii Registrului Auto. Toți cei implicați în industria auto și nu numai cunosc în detaliu activitatea RAR, așadar mă limitez a reaminti faptul că instituția noastră este un organism tehnic de specialitate al Ministerului Transporturilor,
autoritate competentă în domeniul vehiculelor rutiere, siguranței rutiere, protecția mediului înconjurător. Încă de la început ne-am propus să devenim un organism indispensabil atât pentru autoritățile românești, având în vedere necesitatea unui control tehnic asupra autovehiculelor, dar mai ales pentru conducătorii auto care au avut și au posibilitatea să participe la trafic cu vehicule sigure. În acest sens, Registrul Auto Român a căutat permanent să dețină un personal bine pregătit și o bază materială comparabilă cu cea a celorlalte țări europene cu experiență mult mai mare. Ne preocupăm permanent de creșterea calității serviciilor noastre și a încrederii clienților noștri. Un obiectiv important îl reprezintă îmbunătățirea mediului concurențial prin creșterea calității activităților noastre de autorizare și de verificare a agenților economici din domeniu și, în special, prin simplificarea procedurilor administrative aplicate de Registrul Auto Român. În ceea ce privește subiectul fierbinte al ultimelor zile, vă pot transmite faptul că Registrul Auto Român urmărește cu atenție respectarea etapelor legale privind remedierea problemelor semnalate. Suntem în contact permanent cu omologii noștri din Germania, cu autoritatea de omologare care a omologat de tip comunitar aceste vehicule. În prezent, fiind identificate toate vehiculele care aparțin loturilor respective, și suntem în așteptarea metodelor și măsurilor de remediere a neconformităților. Este deja cunoscut faptul că autoritățile române au format un grup de lucru din care fac parte reprezentanții ai Ministerului Mediului și ai Ministerului Transporturilor, iar după analizele efectuate și ca o paranteză, din câte știu eu, chiar astăzi are loc o întâlnire a acestui grup de lucru, vor face publice informațiile pe care le așteptăm cu nerăbdare cu toții. Vă mulțumesc! Mulțumim frumos! Vreau să continuăm cu domnul Dan Chitaru, director general Kia România, căruia încă o dată îi mulțumim pentru ajutorul acordat anul acesta, oferind publicului vizitator o surpriză de mari proporții.